Salut și bine v-am regăsit la primul meu episod de Minecraft. Deci, dacă se poate, aș vrea să strângem 2 like-uri și să dați subscribe și haideți să-i dăm bătaie. Da, deci o să vă arăt totul din casa mea, să vă arăt dacă vă place. Da, aici este dosa de camping. Aici este animalele noastre frumoase și câinele și bișul. Aici este mâncărică pentru animale. Aici este o piscină cu pești și cu o lamă. Nu știu cum ajuns să de aici. O să mă duc un pic sub piscină. Acolo este gunoiul. Urmă să mă duc un pic sub piscină să vedeți ce e. Nu, facem minutele. Da. Aici este ăsta de cai. Un băiat, aici e un leagăn. Acolo este la de încentat. Stați un pic aici casă, să vă arăt. Tot asta. Deci, el a făcut toate astea, știți? Da. Bă, de asta să vă zic ceva. Băi, el s-a întâmplat următoarea. Am încercat să craftez, dar Nu mai ai avut multe de ale. Da. Aici de diamante. S-a chinuit o grămadă să ia și ouă și de-astea, știți? Înainte el n-a făcut casa, s-a luat prima pe materiale. Și pe urmă am zis, fă și mie o casă. Bine, el zicea că nu, că i-a zis că nu știu să mă joc More Survival. Da. mie a zis lui fratele meu, unde vrei să ți fac casă? Și el zicea, unde nu e copaci, unde nu e gropi. Și m-a nebunit. Și era Eu nu știu să fac nici pe Mod Survival, nici pe... aici era o groapă mare, Creativ? dar acum am astupat. Iar dar știi cum să pune tu mod creativ? Nu. Nici eu. Bine, aici și o grămadă chestii. Aici e bucătăria. Acolo e, știți voi, Baia. de baia, aici e Stai, dormitorul. arată și... Și aici e ca un fel de bunker. Bine, nu e bunker. Nu e... Este pod. Da. Aici stă invitații. Și aici avem un ăsta. În caz. Da. Ca să vă arăt și bunkerul care l-a făcut fratele meu. O să fac un episod. Bine, o să vi-l arătăm. Alte blocuri de porumb l-am astupat. Că erau niște păiani și în acolo. Și l-am astupat. Stai, nu e arătat complet. Nu e aruncat complet din casă. Ai uitat? Stați un pic că e noapte și o să ne punem la somn, bine? Da, să nu închide ușa ca să nu intră în păiani. O să pun o pauză. Gata? Deci, gata, s-a făcut ziua. Scuzați-ne dacă merge așa lag. Știu că auziți. Uitați, aici e acvariu, aici e unde Măsuța? o masă. Stai, ai uitat cuptorul. Uitați și cuptorul. A fost greu. Bine, o să... M-am în acvariu, i-am făcut 2 acvarii. Acolo este baia, nu mai merge să intrăm. Acum. Aici e cad, unde te speli. Ia pasă pe butonul ăla. Nu mai știu să fac ăla. Care este? Da, iată. Easy. Ce trebuie dar redstone? E greu de luat. Este din mină. Știu, dacă vreți o să vă arăt mina în alt episod, că acum bine, mâna e pe aici. Pe undeva. Undeva nu mai știu. Bunker, am încercat să fac, dar uitați nu aici am. este crafting, table. Altul acvariu, acolo nu știu ce este. Unde este peștii? Toate astea a noi. De asta În caz că o să le dea jos, asta nici măcar nu le-am știu mai... cum le-am luat. Unde sunt peștii? Cred. Cred că s-a sus. Cum sunt sus? Cred.
Nu lasă. Nu se știe dacă muriți. Aici este locurile care nu trebuie să le atingem. Și o să vă arăt o grămadă de chestii. Bine, nu știu de ce am spart asta. Noi ne-am protejat casa de crăperie. Creperi. Aici. Odată mi-a... Ia uite-te aici. Am băiat, mișcăm și căinile. Gata, aici nu mai faci așa. Aici găini și un porc. Nu știu cum aici ce dăm de mâncare, animale, aici porci, urși panda și urși polari. Vreau să zic panda. Uitați, stați un pic ca să dau apa. Știu că aici e urși polari, deci, da, e frumos aici. Știu că ați auzit ceva. Un pic. Bine, nu știu unde am pus poarta, bine, uite acolo. Aici este oi, vaci. Aici sunt oile. Deci nu știu cum. Trei. Aici este aia neagră, ai uitat? măgari. Acolo trambulină. Uitați, ăsta e special. Trambulină. Da, trambulină, cred că o avem pe aici. Da, uite. M-am chinuit o grămadă. Bine, dar trebuie să sari aici, stai un pic. Bine, trebuie să fac o scară, să te duci la mare distanță, să te arunci de acolo. În trambulină. Bine, aici... Stați un pic. Aici am făcut copaci Este niște albine, mai bine nu spargi. Copaci artificiali. Nu sparge nimic de acolo. Aici am făcut copaci artificiali ca să... Am văzut că a intrat albine acolo. Copaci artificiali ca să stea albine, știți? What? Ce e asta? Miere? Da. Nu ia! Aici? Nu la, că pe urmă te moare. Cred că începe să facă mai multe ale. Nu, bine, nu da nea. Nu dau. Aici ce este? De asta, de voi. Frate, nu a vrut să fac voi. Să pun oi, frate. Cum ai știut asta? Nu să omor? Da, dacă vrei tu. Omor. Bine, asta a fost tot episodul. Fratele meu, că eu o să mă lăs un pic. Repede. Bine, asta a fost tot episodul. Ne vedem data viitoare. Dacă mai vreți episoade de Minecraft, scrieți în comentarii. Pa, pa!